O slujbă de mulțumire a fost oficiată astăzi și în paraclisul mănăstirii Sfântului Ioan cel Nou de la Suceava. Tedeumul a fost precedat de Sfânta Liturghie, în cadrul căreia au fost pomeniți toți cei care au susținut înfăptuirea Unirii Principatelor Române. Tedeumul a fost săvârșit de Părintele Arhimandrit Dosoftei Dijmărescu, exarh cultural al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. La final, Părintele Consilier Constantin Oprea a subliniat rolul pe care l-a avut Biserica Ortodoxă Română în evenimentele de la 24 ianuarie 1859. Momentul zilei de 24 ianuarie a fiecărui an ne oferă ocazia de a ne reaminti cât se poate de limpede că fără credința în valorile perene ale Evangheliei lui Hristos, în valorile dragostei de patrie, precum și respectul față de istoria Pământului căruia ne aparții, România nu poate să fie perseverentă și unitară în proiectele ei de bunăstare economică, în primenirea ei spirituală și în crearea unui spațiu în care meritele și performanța să aibă întâietate. Sufletul românesc, același în Transilvania, Muntenia și Moldova, este moștenirea cea mai de preț pe care ne-am lăsat-o înaintașii noștri. Călit la focul necruțător al istoriei, sufletul românesc a făcut în fața lumii întregi dovada rezistenței și a însușirilor sale creatoare. Participarea și implicarea clerului, a ofițerilor, comandanților și structurilor militare în realizarea Unirii Principatelor în perioada 1857-1859 este o realitate incontestabilă, remarcată în epocă și consemnată în izvoarele istorice. Ar trebui să redescoperim fiecare dintre noi ceea ce spunea marele istoric bucovinean Dimitrie Omciul în deschiderea cursurilor sale de istoria românilor. Citez. Ideea unității naționale, cum s-a dezvoltat de la Mihai Viteazul încoace, avea drept bază și putere susținătoare conștiința latinității. Această conștiință înălțătoare a dat mai ales viață și putere ideii de unitate națională. Conștiința unității naționale a tuturor românilor, prin limbă, religie și obiceiuri, întărită și prin conștiința originii romane, era în fondul sufletesc al națiunii. Răspunsurile liturgice au fost date de membrii ai grupului psaltic Dimitrie Suceveanu al Catedralei Arhiepiscopale.